De mult pe un tărâm îndepărtat, eu, acum, maestrul metamorfozei și întunericului, am dezlănțuit un rău îngrozitor. Dar un luptător samurai netrebnic, agitând o sabie magică, veni să mi se opună. Înainte să se dea lovitura finală, am deschis o poartă în timp și l-am aruncat în viitor, unde răul meu face legea. Acum nădărăul caută să se întoarcă în trecut și să schimbe viitorul. Samurai Jack.